Linge frumos. Rocky. Nu. Uite. Linge frumos, mama. Așa. Uite. Papa. Nu. Nu așa. Papa. Papa frumos, Rocky. Nu așa. Nu. Nu, mama, nu. Hai. Nu-i voi așa. Papa, linge, nu mânca. Linge, mama, linge. Linge, iubire. Ia. Ia. Hai aici. Rocky, hai la mama. Hai. Hai sus, hai. Hai sus. Hai sus, hai. Hai sus. Hai sus să-ți dau, hai. Hai că dacă vin îți dau, hai. Rocky. Hai, mama. Hai sus, hai. Hai, sus, hai. Hai sus, hai. Ia. Rocky. Hai, iubire, sus, hai. Hai sus, hai. Hai sus, mama, hai. Hai sus, hai. Hai, bă.